comunicat ceva? Nu ni s-a comunicat. Dar ce faceți aici? În acest moment? Ce faceți aici? Putem să vorbim și noi cu cineva? Câteva întrebări, vă rog. Nu. Nu vă spărați. Ați văzut, știți ceva despre explozia care a fost aici? Nu, ce am venit. Și ați găsit ceva urme de sânge sau ceva suspect din urma exploziei? Da, v-am spus că nu vreau nimic să vă spun. Ce spuneți? Poți să alți văzători și să duci de atât. Noi pur și simplu încărcăm marfă. Da, ați avut voie să curățiți și zona aceea, izolată? Nu. Dar ce v-au spus? Nimic nu-i spus. Vă rog frumos, nu filmați. Dar doar câteva detalii, adică sunteți Какие aici детали, pe loc. девушка? Какие детали, если ничего не знаем? Говорю, ничего не знаем, мы просто пришли мой товар загружать. Всё. La curățit zona nu ați găsit nimic, schije sau din urma exploziei? Nu mai mătării grează. Pahare goale. Ce ați găsit? Pahare goale și sticle goale. Urme de sânge? Aici nu era sânge. Da, de sânge nu? Ce ați văzut? Sânge era pe aici. Dar unde anume era sânge? Ia uitați. Pe aici? Da. Și aici unde sunt urmele acestea de sânge mai erau ceva Nu. bucăți de metal? N-am văzut nimic. Bucăți de metal n-am văzut nimic absolut. Da. Dacă n-ați venit aici, mai era cineva din persoanele care au fost la... Aici era jumătate de Moldova. Cine știe, cine îți va spune cine a fost aici? Dar dumneavoastră ce credeți că ar fi fost? Bănuiți ceva? Asta se arată pe emisie, da? Славик, пойдем. Да, ракета здесь хватит.